Salutare tuturor și bine m-am găsit la un nou episod din GTA San Andreas Multiplayer. După cum v-am promis în episodul de CSGO, uitați că am făcut și acest episod de Sam pe Blue Baguette. Am văzut că mulți s-au dezabonat, au dat dislike-uri pentru că filmez pe Baguette. Da, dacă mi aici îmi place ce să fac. Spuneți-mi voi un server în afară de Nefrit unde să filmez și eu și filmez. Dar măcar să aibă player pe el. Da, și avem și niște quests. Hai să mergem pe stadionul de basketball din Las Venturas. Să facem și noi questul. Da, stai să vedem. Droguri avem la noi. Droguri. Drugs, n-avem deloc. N-are nimic. Că mergem după aia și le cumpărăm. Băi, nu știu, am făcut aseară, azi dimineață, un live pe la 1 și ceva. Plan ținut aproximativ o oră și o oră jumate, cam așa. Am deja 3 like-uri la el, dar dacă facem 10 like-uri, voi mai face CSGO pe live și CSGO și Clash Royale. Am încercat să fac și puțin Minecraft, dar mergea futut rău de tot, nu știu de ce, trebuie să fac niște setări. Și da, azi am mai pus încă un episod din CSGO pe arena, unde am făcut live-ul aseară. Dacă v-am să strâng 10 like-uri la acel live, voi face alt live cu CSGO competitiv și Clash Royale. Da, cam asta am avut de spus. Nu am niciun subiect de dezvoltat în acest episod. Am doar să vă spun că, bă, frate, dacă nu e după mine, cum am ales la giveaway, nu este după mine, este după acel program random.org. Dacă așa a fost vie, ce să vă fac? Unii n-au înțeles cum a stat lucrurile, au dat dislike la clipul cu Baguette. Unul mă înjura în comentarii că acest cont l-am cumpărat. Vreau și să văd dovada că l-am cumpărat. Și ce s-a mai întâmplat? Mulți s-au dezabonat, da. Mulți, bro. 6 abonați, dar pe live-ul de CSGO n-am făcut. N-am făcut live, era bun dimineața și eu am făcut 2 abonați, atunci pe live e ceva. Cam atât am vrut să vă spun și despre nu știu cum să mă exprim, nu reclamații, despre playerii, să nu zic copii, că după aia să în comentarii că playerii care aparțea la giveaway, n-am nimic cu voi. Bun că am primit și asta. Bă, frate, v-am spus, nu este după mine cu acel site. Eu am pus, au câștigat, asta este. Voi mai face un giveaway la 100 de abonați cu un sultan Izoiori Hayden pe Orange. Este sultan de colecție, are 7k km plus și nu știu, zilele nu sunt foarte multe, doar că are acei kilometri. Și locul 2, cred că o să dau și banii, pentru că nu mai stau acolo pe server, m-am mutat aici pe Blue. Și cred că cam asta chiar a fost totul. Chiar
nu știu, nu știu ce să mai zic. Unii chiar nu înțelegeți, frate. Unii nu înțelegeți că nu este după mine cu acel program. Dacă mă simțeam vinovat și chiar era după mine cu acel program, poate că acum canalul de YouTube nu mai era. Sau cine știe. Uh, nu știu ce să mai vorbesc, ce să mai... Că... Na. Și vreau să lăsați în comentarii dacă vreți să fac și o serie de Minecraft Coop cu Laurențiu. I-a lăsat canalul în descriere la clipul cu, cum îi spuneam, cu CSGO, episodul 2. Adică primul episod a fost live-ul, dar nu știu ce naibii. Nu știu cum le-am făcut, dar n-a fost în episodul 2. Tot postat astăzi. Azi am postat 3 videoclipuri, nu 2 și un live. Am făcut un live și 2 videoclipuri. Live-ul, un episod de CSGO și ăsta de Samp. Eu zic că e ceva, nu? Da, știu, nu luați în considerare frame-urile alea, pentru că mă joc pe un janghine de calculator până în vară, adică până la sfârșitul verii, nu chiar așa, sfârșit, cam prin iulie, august, aproape, august, job, get job, o să-mi iau un calculator mai bun, Drox 1, yes, Drox, bun, și așa, și atunci când o să-l iau, voi mai continua cu Sample-ul, cu CSGO-ul, dar și cu Minecraft-ul, numai că voi adăuga o serie în plus, aceea fiind de GTA 5 sau cine știe ce GTA mai iese până atunci, adică nu mai este chiar așa multe. Mă rog, 2 luni, cam așa. Da, voi face GTA 5 când voi lua acel PC. Da, e de pula mea, sună și telefonul. Lăsați-l să sune. Nu mă interesează. Dar nu știu ce să mai fac. În episodul ăsta am făcut cele 2 quest-uri. Din episodul viitor o să mergem să lucrăm la... Da, skill-ul la toate. O să lucrăm la fish, poate la tracker, la pizza. Și cam astea. Quest, help. Nu mai este quest-ul, cred că l-a scos. Stați că eu tot caut o casă. $45 de caca. 45 de milioane, adică. Băi, deci cam asta a fost și cu episodul de astăzi. Nu uitați să like, share, subscribe. Ne vedem mâine la un nou clip. Deci, până atunci eu v-am salutat. Baftă!